Salut, suflet drag! Te întâmpin cu iubire și îți urez bun venit în viața mea. Un amestec de praf de stele, haos lumesc și momente de grație divină. Dacă ți se pare poetic, stai să vezi realitatea. Sunt mama fericită a două fetițe fermecător de provocatoare. Cea mare își dorește mult un cățel și nu uită să-mi reamintească din 2 în 2 zile. Aproape toți colegii din clasa 1 îmi spune de parcă e un accesoriu karmic, un must-have al sezonului. Promiți? Mă întreabă. Eu îi promit că vom vedea, un cuvânt care în limbajul mămicilor înseamnă poate niciodată, dar spus cu iubire. Cea mică are un stil personal de a testa pacea interioară, în timp ce urlă ca o sirenă de război deoarece vrea să se îmbrace cu rochița ei preferată, preferabil fără geacă, în timp ce afară e vreme de bocanci. Îi explic cu blândețe că nu se poate, dar de multe ori ajung în situația când ea mă înțelege pe mine și mă surprind șoptindu-mi în gând. Aha, tantrumurile sunt teste spirituale avansate, mi-e clar. Una vrea cățel, cealaltă ruj și rochii, iar eu un pic de liniște sau măcar un ceai cald. Seara soțul se uită la mine și oftează. Tu nu mai ai timp deloc pentru mine. Îl privesc blând și îi spun: iubire, ești în inima mea, doar că momentan stai în camera de oaspeți a inimii. Avem tot timpul din lume. Despre timpul meu ce să mai spun? Când printr-un miracol cosmic rămân singură în casă 30 de minute, apare criza. Ce fac? Meditez și las gândurile să treacă? Sau poate învăț că anul acesta am 2 examene, nu unul? Sau fac sport, că tricepșii mei au demisionat în tăcere? Poate să spăl geamurile, că la cât a plouat văd lumea ca printr-un filtru, versiunea melancolie. Am o aspirație nobilă de a evolua spiritual, cu tot cu mantre, meditație și jurnal de recunoștință, scris între 2 reprize de spălat vase și căutatul unor șosete despachetate. Mă afund uneori în cărți despre trezirea conștiinței. Am o bibliotecă plină de înțelepciune universală. Am lumânări și bețișoare parfumate, iar salvia o ard regulamentar. Câteodată citesc în mașină, în parcare, când aștept să iasă copilul de la cursuri. Apoi închid ochii 3 minute, în timp ce meditez pe melodia mea preferată. În realitate, aș putea adormi acolo. Și să fiu sinceră, 3 minute de liniște în parcare sunt uneori mai spirituale decât o oră de yoga pe o plajă exotică. Și între noi fie vorba, uneori când vorbesc despre energie, vibrații înalte sau pur și simplu despre cum mă simt, mă uit în ochii soțului și văd confuzie. Uneori parcă mă scanează, ca și cum ar căuta butonul de reset. Restul familiei, dacă spun că nu mai mănânc prăjeală sau carne procesată, se uită la mine de parcă m-aș fi înscris într-o sectă care adoră lintea. Mănânc un măr și deja îi văd cum își dau coate. Ia uite-o, zici că vrea să trăiască 150 de ani cu mărul ăla în stomac. Poate că nu trăiesc 150, dar dacă mărul acela îmi dă un plus de energie, îl consider aur curat. Sunt unele zile în care te trezești și ai impresia că tot universul s-a întors împotriva ta. Alarma nu auzi, copiii nu vor să se trezească, afară plouă cu găleata și uite așa îți intră un ghiont de la viață fix în momentul în care voiai să fii zen. Așa a fost și ziua mea de ieri. M-am trezit decisă să fiu un om spiritual, cu răbdare, cu prezență, cu lumină în suflet. După 10 minute în trafic, 3 claxoane, un mesaj pasiv-agresiv de la o domnișoară grăbită și o căutare lungă după sens în viață și sens giratoriu, mi-am pierdut complet iluminarea. Am oftat adânc și am spus: Universule, dacă ești acolo, mă scoți din sărite. În tăcerea mașinii am simțit că și universul s-a uitat la mine și a spus: tu ai început. Mi-am dat seama că nu el s-a întors împotriva mea, ci că eu uitasem ceva esențial. Viața nu e obligată să fie liniștită ca eu să am pace. Liniștea vine din mine, cu sau fără claxoane. Sunt spirituală, meditez și mă irit că nu e liniște în casă. Sunt pe drumul trezirii,
Dar uneori simt că tot ce s-a trezit în mine e o leoaică obosită, care vrea doar un ceai cald și 10 minute de liniște. Da, poți fi pe calea spirituală și în același timp să trăiești viața pe repede înainte a unei femei moderne. Iluminarea nu vine pe un nor roz, ci este aici printre provocările fiecărei zile. Vine când alegi să nu mai țipi, deși ți-ai dori să fugi într-un ashram fără semnal. Nu trebuie să fii pe munte în lotus, că așa este spiritual. Trezirea este aici, în mijlocul haosului, printre semeni. Când alegi să te vezi pe tine, să te oprești, să respiri, să râzi, să accepti că nu ești perfect și aceasta e mare lucru. Suntem divini și suntem împreună. Să râdem, să plângem și poate să ne regăsim.